Împreună ridicăm o casă, o campanie marca Scoriaș, așa cum îmi place să-i zic. Am ajuns la cea de-a doua ediție. Dacă anul trecut am finalizat prima casă, astăzi am pus temelia la cea de-a doua casă, aici, în satul Pleșani, comuna Călăraș, județul Botoșani. Casa ne ajută să ajungem în casa lui Dumnezeu, în Împărăția Cerurilor, și fapta bună pe care o facem acum și faptul că noi ne întâlnim și colaborăm, ne unim ca să facem o faptă bună. După aia Domnul Mihai, când o să apară altă faptă bună în sat, știe el că cineva l-a ajutat, o să ajute și el la rândul lui. Toată lucrarea asta, țesătura asta de lucrări și de relații interumane, e biserica și numai în biserică ne mântuim. Harul prea sfântului de viață, făcătorului tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Vindează moștenirea ta, biruință bine credincioșilor creștini asupra cer. Mă aflu acum în locul unde va fi holul acestei case. În partea dreaptă vor fi două dormitoare, dormitorul de fete, dormitorul de băieți, iar în partea stângă dormitorul părinților, iar aici va fi bucătăria și o mică sufragerie, open space, iar în față va fi holul și o mică terasă, iar aici, în capătul holului, va fi baia. Așadar, astăzi, în data de 13 martie 2020, am pus temelia celor de două case, iar împreună suntem gata să ridicăm a doua casă. Și mă gândeam și la Mihai și la Elena. Pentru că dânsi, dacă cineva vreodată se întrebe dacă Dumnezeu există, poți să le arate casa. Nu cred. Ei sunt oameni muncitori. Mihai muncește de dimineața până seara să poate să aibă grijă de toți membrii familiei care ați văzut că nu sunt puțini. Dar cu toată munca lor și cu toată seriozitatea lor, niciodată n-ar fi reușit să-și construiască o casă în care să aibă niște condiții decente de trai. Așa că ceea ce construiți aici, cei care v-ați implicat mai mult în acest proiect, este o minune și o bucurie pentru dânsi. Să știți că e și o bucurie a noastră, nu numai a dumneavoastră. Mulțumim! Aș vrea să mulțumesc tuturor lăstarelor tinere din Ascorul Iași care își dau silința pentru realizarea acestor activități frumoase, o activitate frumoasă privind spiritul civic și umanitar pe care îl are față de semenii dumnealor. E extraordinar. Astea sunt niște lucruri și dau dovadă că tineretul în ziua de astăzi le pasă de oameni necăjiți și de comunitatea lor. Mă gândeam acum, într-o perioadă în care toată lumea se gândește să-și umple frigiderul acasă, să golească rafturile magazinelor, ia că venim noi, niște tineri, artiști, vine biserica și arată că hai să ne gândim mai mult cum să facem un bine aproapelui, să renunțăm la egoismul acesta și la individualism. Spun ai noștri înseamnă noi artiștii, dumneavoastră, fețe luminate, care vă dați contribuția la dezvoltarea acestui proiect, doamna primar din comunitate, Andrei cu tot tineretul care sunt foarte, foarte activi. Deci norocoși sunt dânsii și chiar mi-aș dori să responsabilizeze ceea ce se face pentru ei. Și tu poți fi alături de noi și împreună să punem o temelie la această campanie. Până acum au fost alături de noi Maestru Nicolae Bodgros, Petrică Mățu Stoian, Constantin Bahrin, Ionuț Fulea, Angelica Flutur, Alexandru Rădățan, Florin Losoianu și mulți alți artiști care au venit și au cântat. Primăria este alături de noi, biserica este alături de noi, dar și tu poți fi alături de noi, pentru că singuri nu am putea, dar împreună putem face orice.